avut urechii, îi spuneam înainte de venirea dumneavoastră la ședința de pregătire, că așa că am niște oameni serioși, ne-am pregătit înainte, cum să comunicăm prin sunete, prin voce, prin imagine. Ne cerem scuze că imaginele nu le avem, dar fiecare își imaginează ceva. Și atunci o să trec direct la chestiune. Nu? Sergiu, hai să vedem. Vino să vezi cum se despică marea. Troiene de lavă ocupă necuprinsul. Vulcanul erupe acid sulfuros. Topitele chile pierd lestul de pradă. Pirații sunt fiorduri. În umbre, marea adună tribut cete de îngeri. A doua zi doar oceanografia. Vede chipul ciobit. Cine să creadă fiertura de oase, tablă și de comori? Până la ultima moleculă, până la ultima particulă elementară impregnată cu Duhul ce te conține, mă lepăd de numele Tău pe care l-am șters definitiv din gândul vicismii prin care proliferez. Mă lepăd de mine cel care am fost întâmplarea pământeană de-a fi naș de botez, mă redă mie pe mine. Luminoasă, vie, chimia naturii, te prind zemoasă, în brațe cu ochii. Te lasă cazi. Urechea morții te ține. Breteaua vagonului, ca alte mii de platiști, din Goa până în Varanasi, măcar la Mumbai, să bem ceaiul fierbinte. Îmbrățișează-mi privirea într-o secundă. Pot să-ți schimb viața în alta de neatenție? Știu. Tu crezi în samsara. Eu în forța clipei. Suntem atât de aproape și tot muritori. La ghișeu să știi, ochiul meu era tichet cu loc limitat. L-ai preferat pe el, fără cuvinte, ispititorul Bengal. În locul tău, maimuțica Han joacă. Tripleții împart felii de banană, sunt dulci. Doar fluturile, câte bantaiul, le soarbe nectarul cu trompa lui pofticioasă. Aprinși la jocul de cărți,
Părinții nu bagă de seamă din coșul de sus un șarpe șrevar să șuie clopoțit. În ritmul pașilor de tren, gândul meu este o pană de înger. Transpir, sunt istovit, doar demonul mă încearcă. Aștept privirea-ți lungă, cât tonicul din gin, nu vrei să ne unim? Reciful de coral? Tata dispare cu spuma pe față, intră în cadrul bunicul, depezindu-și mustreața albită și instantaneu, în ghirii și caleușteanul, învie și rămân locului ochii sfederitori, chipul nepoatelor sale, parcă-i blestem, oglinda aceasta ne închide pe râd. Explicabil, da. Dar de ce ceresc să ai
Îngerul Păzitor și Lichia și Zeus. Da. Și atunci am să trec la Zeus. Am zis să mă încălzesc lumea când e vorba despre Zeus. Ce e sulfuros întotdeauna e ținut minte. Epava din Zakynthos. Giuse chiar un poemă dedicat lui Zeus. Ai văzut epava din Zakynthos? Oh, nu! Naufragiului i-am braconat peștii sabie din trupul ciuruit. Sfârtecate cioburi. Atunci când Atenei îi ardea chipul și acum mai văd păstăi de foc, straturi de gene, strigă de bocan. Bătăile în scuturi tocau revolta privirilor azurii, voieri în costume s-au travestit în femei. Cu accent barbar pe ei, bubuiau termopilele, chipurile. Hefaistos s-a lăsat datorit printre coline să numărau coloanele. Acropole i-au căzut zeciuitorii, iar regelui îi picura asfalt din ochi. Știu, ești trist, prieten drag. Perșii au ridicat la cer corăbii și nu mai bat la Salamina Marea. Străini cu vergile s-au extrădat. Conturile poetice Arcadia cresc spin și bolovan, turiști se duc la Halkidiki precum Ulise în Itaca. Nu de la rău mi se trage prin soarea, mi-e teamă că ți-ai necat în plâns visarea, dar oare poate muri marea? Bănci străine se trimit torpile, cum e apă Parnasosului uneltirea? Regatul regelui, oracolului halucinogenul gaz și apolonicul templu de extaz, ce mai sunt? M-a sedus Zeus și m-a înviat marea, numele Europa. Ridică molotoave. Mi-e dragă Afrodita și Guler, spuma mării. Mi-a fost până aici. Deși asemenea celorlalți sunt icoana ce păstrează în vopsele, urma logosului divin, te slăvești și te cânt, fără ca demersul meu să dilueze taina ce te învăluie, fără să tulbure inefabilul, te venerez, însă nu sunt în stare să-ți înțeleg unicitatea și cu atât mai mult nesfârșirea.